Unele aniversări nu au tort și lumânări, au timp mult și așteptare. Jurnalul lui Leo, capitolul 1. Azi se împlinește un an. Aniversările sunt motive de fericire. Cel puțin așa credeam. Sunt bine. Găsesc atâtea lucruri pentru care pot spune că sunt recunoscător. Am parte de iubirea părinților, am parte de îngrijirea și atenția lor. Sunt îngrijit foarte bine și unde locuiesc acum. Îmi fac prieteni noi în fiecare săptămână. Învăț și scriu teme ca orice copil de 13 ani. Dar aniversarea de azi este una fericită? Cred că este de fapt unul din lucrurile în care vezi clar și partea bună, dar și cea tristă. Tu, jurnalule, știi felul ăsta de a privi lucrurile? Dragă Tom, știi tu că în toate există și bine și rău? Când ți se întâmplă ceva rău, acel rău este un bine pentru altcineva sau ceva de care are nevoie. Cam așa ceva. Da, vorbeam de aniversarea de un an de azi. Simt că și binele și greul sunt ale mele. Binele este evident. Trăiesc, cresc, învăț, desenez, mă bucur cu oamenii care mă înconjoară, mă distrez cu ce am. Greul este atunci când nu ies, când obosesc repede, când cică mănânc, când vestea așteptăm se repetă. Un an de când aștept. Ce mai împlinire de un an? Sunt bine, dar sunt și trist. Înțelegi, Tom? Chiar sunt ambele. Parcă simt mai mult binele și mai puțin supărarea. Cam așa a fost tot timpul. Nici nu-mi place să stau trist. Mă simt mai bine când mă bucur de fiecare zi așa cum vine. Cine știe cum va fi mâine, peste o săptămână, o lună, un an? Numai bine îmi fac zilele plăcute? De ce să-mi pară rău că le-am pierdut, lăsând tristețea să mă ia? Deci, anul care a trecut este de fericire, de altfel de fericire. Sărbătoresc un an de fericire, așa cum mi-am făcut-o eu. Am simțit-o mai bine, mai puternic, datorită momentelor grele. Dacă nu ar fi fost momentele nașpa, nici nu mi-aș fi dat seama cum se simte fericirea. Iubesc să dorm când obosesc, să citesc când nu am chef de teme, să desenez, să văd filmulețe cu natură, să vorbesc cu asistentele, cu doctorii, cu infirmierele, să mă împrietenesc cu noii internați. Toate acestea mă fac fericit. Nu știu dacă simți, dar eu simt tristețea aia mică din tot ce spun. Undeva este și ea. Las-o să fie. Mă ocup de ea atunci când apare. Petreci cu mine azi, Tom? Împlinesc un an de reușite. Am reușit să rămân în viață, să continui să învăț, să stau doar într-o clădire, să nu îmi văd fratele zilnic decât pe video și să fiu ok cu toate astea. Spitalele sunt locuri de vindecare și de alinare.
Să mă simt norocos că locuiesc de 1 an în spital? Să mă gândesc. Iar găsesc răspuns cu da și nu. Dar este mai mult da decât nu. Sunt norocos că locuiesc de 1 an în spital. Spitalul mi-a salvat viața. Pare că există viața de după moarte, dar mi-am dat seama că vreau să o mai trăiesc pe aceasta. Vreau să mai stau aici cu mama, cu tata și cu fratele meu mai mare. Mi s-a răcit mâna cu care scriu. Am primit propunerea de a scrie despre ce vreau, ca și cum aș vorbi cu cineva, adică cu tine, Tom, de la doamna psihoterapeut. M-a tot întrebat cum sunt. Mereu i-am spus că bine. Am făcut desene cu ea, toate frumoase. Și ieri mi-a spus să încerc să țin un jurnal. Și dacă vreau, pot să-i spun ce vorbesc cu tine sau pot să țin doar pentru mine. Să revenim la partea cu sărbătoritul. Cum să petrec eu azi? Să le fac câte o surpriză asistentelor când vin cu tratamentul? Sau să merg la cabinet? Dar ce surpriză! Sau o glumă? Dar trebuie să am grijă ce glumă, să nu le sperii și să creadă că este adevărat, că se alarmează imediat și verifică dacă totul este în regulă. Azi nu prea am chef să vorbesc cu colegii de pe secție. Azi, Tom, vreau să fie mai mult despre mine. Este aniversarea mea de 1 an pe secția de neurochirurgie. Nu te speria, Tom. Nu am nimic la cap. Cel puțin nu grav. Stau mai mult pentru dificultatea mea de a mânca normal. Sunt mai multe motive pentru care locuiesc în spital, dar cred că nu le înțeleg eu acum complet. Dar nici nu este chiar nevoie. Este ok cu ce pot înțelege. Să-i cer mamei să-mi aducă ceva azi, așa, ca pentru o aniversare? Ai idei, Tom? I-aș cere un pulover pufos, dar nu gros, doar pufos. Dar ce culoare? Unul care să aibă și roșu, și verde, și galben, și bej, și verde fosforescent. Cred că îmi aduce schița lui. Durează un pic până să faci un pulover pufos, dar nu gros, cu exact aceste culori. Mi-a părut bine, Tom. Cred că ne vom înțelege bine. Revin mâine cu noutăți și sper că în fiecare zi chiar m-am simțit bine să vorbesc cu tine. Parcă m-am mai eliberat de gânduri și mă pot gândi la cum să-mi fac ziua fericită. Dacă vrei, ne auzim și data viitoare. Jurnalul merge mai departe.